Bine v-am regăsit, prieteni, într-o nouă ediție Peluza Sibiu Special. Sunt Cosmin Blioca, vă invit să rămâneți timp de aproximativ 2 ore alături de noi, pentru că avem un nou match de Liga a doua să vă oferim de aici, de pe stadionul municipal. E vorba despre meciul dintre CSU Voința Sibiu și Arieșul Turda. Un meci foarte important pentru echipa noastră, întrucât Arieșul Turda a dovedit în acest campionat că este o echipă bună. Continuă seria bună așadar pentru Sibiu. După 11 meciuri jucate, au 5 victorii și 6 egaluri băieții antrenați de Alexandru Pelici, nicio înfrângere și 3 goluri primite, cele mai puține goluri primite din toată seria în care jucăm, doar 3 goluri așadar pentru CSU Voința Sibiu. Iată cele două echipe la centrul terenului pregătite să ia startul în această etapă cu numărul 13. Ce sperăm noi să poartă noroc până la urmă fotbaliștilor lui Alex Pelici. Așadar, CSU Voința Sibiu, Arieșul Turda, în această săptămână vă oferim, spuneam, un nou meci de Liga a doua. Iată capitanii celor două echipe, Pamtea Florin pentru Arieșul Turda și Nicolae Grigore. Joacă Voința în același echipament alb-verde cu care v-am obișnuit. De partea cealaltă, Arieșul Turda într-un echipament portocaliu. S-a decis acum și terenul și cine va avea lovitura de începere. Eu vă prezint cele două formații, echipa oaspete, Arieșul Turda în poartă, capitan de echipă Pampea Florin, jucător de câmp cu numărul 7 Târcă Florin, cu numărul 8 Pocian Răzvan, cu numărul 6 Timar Aurel, cu 17 Văsie Cosmin, 20 joacă Dolma Bogdan, cu 10 Bucur Cătălin, cu 5 Lăcoviște Marius, iată fostul fotbalist al Ciznădiei, Saim Viorel cu 19, cu 4 Vacae Antoni, iar cu 3 Gheții Cornel în primul 11 așadar. De partea cealaltă, Lazar David pentru Voința în poartă, Forica cu numărul 6, Apostol cu 23, capitanul echipei Nicolae Grigore cu numărul 3, Eugen Beza cu numărul 5, Daniel Tătar cu numărul 17, Hardău cu numărul 9, Claudiu Bunea 22, Iuli Popa cu numărul 7. Iată, a început așadar prima repriză dintre CSU Voința Sibiu și Arieșul Turda. Oaspeții au avut lovitura de începere, acolo a fost o minge trimisă în adâncime la care a ieșit foarte bine Lazar David și a reținut 7, așadar Iulian Popa, pentru el a fost această minge. Au recuperat oaspeții 10, are pe tricou Radu Neguț și 22 Lungu Caius. Însă mingea va fi repusă în joc de portarul oaspeților undeva la 17-18 metri de propria poartă, o minge lungă pentru același Nvacaeme Antoni. Imprecis trimis această minge, ce iese în cele din urmă în afara terenului. Caius Lungu aruncă de la margine. Neguț nu reușește acolo să devieze pe spate, același Antoni, acum Daniel Tătar respinge. S-a luptat acolo Cristi Hardău pentru balon, cu noroc mingea a ajuns tot la oaspeți. Recuperează acum Radu Neguț, cere un hands, arbitrul central face semn că jocul poate să continue și acordă acolo un fault pentru oaspeți. Dolma Bogdan a întors până la Timar, mai departe la Pocian. Minge lungă trimisă de Pocian pentru Cornel Gheții. Prea tare această minge, un nou aut de margine pentru CSU Voința Sibiu. Apostol atacat acolo de Antoni, nevoit să întoarcă până la Grigore, se descurcă frumos capitanul Voinței și trimite până la Rareș Forica. Minge lungă acum a lui Forica, în zona aceea se află Iulian Popa, nu se complică numărul 7, Florin Târcă și trimite direct în corner. Va fi prima lovitură de la colțul terenului, așadar pentru CSU Voința Sibiu. Iulian Popa va executa această fază fixă pentru gazde.
Din nou, majoritatea jucătorilor lui Alex Pelici sunt în careul de 16 metri. Iuli Popa, vine centrarea la golie, iată, 1-0! Înscrie CSU Voința Sibiu, Eugen Beza a reușit să deschidă scorul, așadar. Suntem, iată, aproape în minutul 10. 1-0, foarte frumoasă această fază de atac pentru această fază fixă pentru jucătorii lui Alex Pelici. A ezitat acolo Florin Pampea, Eugen Beza nu a iertat și din marginea careului de 6 metri a făcut ca scorul să devină 1-0. Așadar, din minutul 10, Voința conduce. Sai m-a întors acest balon pentru același Văsie, mai departe pentru Timar. Nevoiți să combine, iată, în zona defensivă oaspeții, se grupează foarte bine cei de la Voința. Mai cu seamă compartimentul din față, acolo reușesc să blocheze în general mare parte din atacuri, obligându-i pe cei de la Arieșul Turda să iasă cu astfel de mingi lungi pe care le vedem și acum. Ratează stopul acolo Viorel Saim și din nou aruncare de la margine. Singura soluție a celor de la Arieșul Turda apar aceste baloane lungi trimise direct pentru Saim sau pentru Gheții. Nu reușesc până la urmă să combine o fază din apărare până în atac oaspeții și acest lucru se vede. Cartonaș galben pentru Lăcoviște, așadar primul cartonaș galben al acestei partide. Suntem aproape în minutul 20, așadar 1-0 pe tabelă, 1-0 pentru oaspeți de această dată la cartonașe galbene. S-a reluat jocul. Tătar atacat acolo, nevoit să se oprească, obține faultul. A fost atacat de doi oameni și faultat. Hardău pentru Caius Lungu, înapoi la Forica. Beza a încercat acolo o pasă frumoasă printre, era în offside Cristi Hardău. Radu Neguț a urmărit totuși această fază făcând un pressing foarte bun. Rămân, iată, destul de avansați jucătorii Voinței, reușesc însă oaspeții să iasă din această situație și ajung chiar în atac. A intervenit excelent însă Claudiu Bunia, faza rămâne periculoasă. Antoni, acum deposedat foarte bine de Claudiu Bunia și Apostol, ies pe contraatac fotbaliștii Voinței, Iulian Popa alunecă acolo și pierde balonul. Gheți iese din nou la atac pentru Arieșul Turda. Antoni nu reușește să treacă mingea pe lângă Apostol. Destul de multe mingi au fost pierdute de acest VKM Antoni. Beza pentru Forica și acum Caius Lungu îl are în spate pe Văsie Cosmin. Forica a încercat acum o minge în centru și au recuperat oaspeții mingea pentru același Antoni. Se descurcă deocamdată fotbalistul Arieșului. Greșește acum serviciul și acolo se află Claudiu Bunea. A încercat, cred, pentru Gheții această minge. 1-0 scorul, spuneam, după primele 45 de minute. Balonul în acest moment la oaspeți. Să vedem cum vor juca oaspeții de astăzi această repriză secundă, ținând cont de faptul că sunt conduși 1-0 de o echipă ce nu a pierdut niciun meci în Liga a doua și a primit doar 3 goluri în întreg turul de campionat. Aruncare de la margine acum pentru Arieșul. Văsie a trimis acum pentru Dolha. O minge pentru același Antoni, Forica trimită direct în afara terenului de joc, au de margine. Recuperează acolo, jocul este lăsat să continue, Radu Neguț a intrat prin alunecare și a reușit deposedarea. E izolat și el acum, trimită pentru Doru Buican, vine centrarea.
Bâlbâie această minge în careu oaspeții la Daniel Tătar. Șut al lui Daniel Tătar peste poartă. Un singur om în zid, Cristi Hardău, a vrut acolo pentru Caius Lungu. Au respins oaspeții și acum se pregătesc să iasă pe un contraatac. Eugen Beza, jocul lăsat să continue. Filip Helmen, gol, gol, 2-0. Filip Helmen majorează scorul în ultimele minute ale acestei întâlniri. Au cerut oaspeții acolo un fault la intrarea lui Eugen Beza. Degajează portarul Voinței, nu foarte bine însă, și acum se aude fluierul final al acestei întâlniri. După 90 de minute, 2-0 așadar pentru CSU Voința Sibiu, gol marcat în prima repriză de Eugen Beza, iar în a doua repriză a înscris Filip Helmen. Intrat în minutul 40, a reușit, iată, să înscrie în minutul 44. Încă o dată felicitări pentru echipa Voinței, rămâne neînvinsă și cu doar 3 goluri primite în Liga Secundă de fotbal. Aici însă trebuie să vă mulțumesc și eu pentru atenție. Vă aștept și săptămâna viitoare pentru a urmări împreună meciul dintre Voința Sibiu și Politehnica Iași, pentru că spuneam sâmbătă de la orele 11, Voința joacă din nou pe teren propriu, de data aceasta cu o formație ce se anunța a fi mult mai bună, însă na, sunt ceva probleme și la Iași, vom fi și noi aici de la orele 11. Nu uitați să urmăriți sâmbătă seara Peluza Sibiu pentru a vedea această partidă de fotbal dintre CSU Voința Sibiu și Politehnica Iași. 2-0, așadar s-a terminat Voința Sibiu, Arieșul Turda, goluri frumoase, un meci spectaculos. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă dau întâlnire și săptămâna viitoare. Vă aștept luni de la 19:30 în Peluza Sibiu pentru a discuta despre ceea ce s-a întâmplat în acest sezon cu Voința alături de antrenorul sibienilor Alex Pelici. Așadar, aici punem punct acestei transmisii. Vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Cosmin Blioca. Ne reauzim săptămâna viitoare și ne întâlnim în fiecare luni la 19:30 în Peluza Sibiu. Până data viitoare, să aveți o săptămână excelentă. La revedere!